Ia și mănâncă cu lingurița, că ea mai nu zei de acolo, da? Ia, lasă mami asta de aici, tu papă singurica cu lingurița, da? Uite așa. Hai cum să... Așa, iubita mea, bravo, lasă-le, lasă-le, pui, dă-mi la mami. Așa, gata. Hai, papă singurica. Papă tu. Papă. Papă. Papă, ce facem, mami? Să facem și rățele. Așa, iubita mea, bravo. Ia mă. Mănâncă, iubire, mănâncă. Nu, mănâncă. Nu e nimic acolo. Mănâncă. Nu. Nu. Așa, bravo. Bravo. Ce bun e. Papă. Nu e ăla, nu e nimic acolo. Uite-l ia mami, vezi? Uite, gata. Le-a luat mami. Gata. Cam de sus? Ce te-ai structurat așa? Și m-am săturat. Nu mai joc și acum. Mai de aici, iubita mea. Mai de aici. Așa că e prea lungă. Uite, mai puțin. Și mămățele. Gata. Tot de sus vrea să țină așa. Vrea să țină. Că și ne vede, până le ține de sus. Hai să încarcăm mamica astronomii invers, să punem cu partea asta, uite așa. Așa. Hai. Nu. Bravo! De ce nu? N-ai luat. Așa? Așa, bravo. Hai. Nu, n-ai luat. Dar aproape. Mai puțin. Ce e acolo? Lasă papul, a căzut, gata. N-are nimic, lasă-l așa. A rugat papugul, Nu are nimic. Ai papă, nu mai papi? Nu mai, gata? Lasă papul, arată că nu mai are papă, nu iubita. cere. Lasă papul, ia și papă. Hai că ți pune mama în făcitele. Nu mai mănânci? E așa frumos cu lingurița? Gata? Pune mâna, nu-i frumos. Nu băgă mânuța acolo. Da. Apără tu. Țipata, țipa, pa, pa, pa. Țipata, țipa, pa. Fii cu tati cu mâna. Pa, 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 pa. Pardon. Fii cu tati cu mâna. Nu, iubita, nu. Așa, bravo, bravo. Lasă aia, lasă-o. Pune înapoi. Nu, ia și papă tu. De ore de asta. Așa, bravo, iubita mea, bravo. De ce mai mănânci dacă nu mai poți? Nu-i dragul de mâncat. Hai, gata, ne oprim, da? Da. Nu.